Salutări tuturor, eu mă numesc Alex și astăzi să jucăm Mini World, un fel de Minecraft. Să începem! Am ieșit din greșeală, stați puțin. Am ieșit din greșeală. Nu, stați. Am intrat în Brawl Stars din greșeală. Jucăm Mini World Live. Stați puțin. Da. Uitați. Am făcut o fântână, un Iron Golem, un portal către Nether, o trambulină, căsuța mea, aici așa sus, turn, piscină, trenuleț, să ne dăm un trenuleț. Așa, am făcut un fel de templu, uitați. Templu acolo. Templu acolo. Da, templu acolo. Hai să mergem puțin în el, mai am de lucrat. Așa, stați, punem un pat. Bun. Luăm un chest, punem 1, 2, tot chestul. Punem un forn. Un crafting table. O să punem niște cărți. Un fel de bibliotecă. Stai să vedem ce o să mai pun. Mai pun niște de asta. Da. Mergem aici. Nu. Așa și punem boom aici. O să fac un tutorial cum să vă faceți sabie strălucitoare. Cum e arcul ăsta. Uitați, mi-am pus și mergem aici. Puneți sabia, dați pe 3, bum, o luați, bum, și aveți și sabie. Aveți sabie, vedeți? Așa, hai să mergem până afară. Așa, avem Iron Golem, hai să tragem un Iron Golem. Mi-am făcut o fermă cu găini. Uitați. Porci. Plouă. Mergem în templu. Aici așa se... Mergem puțin aici. Punem sabia. Punem... Aha. Aici trebuie să încheie episodul